Salutare YouTube! Din păcate am avut o problemă tehnică. Mi-am schimbat Windows și mi-a șters lumea. Mhm. Dar voi continua să joc pe o mapă cu misiuni. Mă voi preface că sunt un simplu fermier. În fine. Și sper să vă placă. Deci îmi cer scuze, nu va mai continua seria de Survival Games decât seria de cu misiuni. În fine. Mi-am schimbat și skin-ul. Fermier. Spun cam des. Deci, asta e. V-am anunțat. Am făcut un info video, să zicem așa. Să joc în continuare, na? Fac un Hunger Games. Bine. V-am pupat și tot. Ciao.